vedem că zi la zi se distruge. Noi de mai mult timp protestăm pentru fenomenul care se petrece în Chișinău. Început de la spațiul verde a parcului Râșcani și dacă în centru de acum se distruge, ce să mai zicem, prin suburbii și în alte cartiere a Chișinău. Noi protestăm împotriva fenomenului de defrișare și distrugerea spațiului verde în Chișinău. Deci nu vă interesează ce o să construiască aici, nu trebuie să distrugă pădurile. Nici într-un caz. Bisericile, cu ajutorul Dumnezeu, sunt spații care se pot construi. Omul, dacă vrea să roage la Dumnezeu, se duce la orice distanță. Sunt biserici pe aproape. Și sunt biserici mai sus, mai într-o parte, mai încoace. O catedrală mare aici la Buiucani. O catedrală. Tot în parc e făcută de altfel. În parc făcută tot, cred că, fără opinia. Mai de mult, da. Da. Cum vă numiți? Gheorghe Cibatare, Verzi Ecologiști, municipiul Chișinău. Poftim, biserică, sunt gunoiești, sunt locuri, terenuri neîngrijite. Poftim, dați-le lor, să le prefacă în rai acolo. Dar nu terenurile de pământ, de noi îngrijite zeci de ani, unde noi toți absolut ne plimbam. Și copii, și oameni în vârstă, și toate naționalitățile. Necătând și nu ne certam aici în parcul niciodată. De ce să fie distrus? A cui interese aici? Ce, noi nu avem nicio biserică ortodoxă? N-au creștini nicio biserică pe teritoriul Republicii Moldova? Вот посмотрите, один из Va fi o примеров. replică a Sfintei Sofia. O să fie o replică, dar și noi 10 replici. Примером аукциона. Și noi 10 replici îmi da. Da, dar nu trebuie să puneți accentul pe biserică. Putea fi un mall, putea fi altceva. Deci e contra construcției, nu? Absolut, Da, deci nu dar începeți dar eu am setul de documente unde e scris construcția bisericii. Accentul într-adevăr. Ne la locul ei. Sunt Despre de asta vorbim. acord. Uitați-vă, de exemplu, dacă vizităm Cernăuțul, da? Ați văzut cum au urățit orașul cu o sumedenie de biserici din astea masive, chicioase, noi, care stau în orașul vechi. În specificul național al românilor, Călinescu spune, bisericile moldovenești, bisericile românești, sunt biserici mici, cochete, ascunse, ca să nu atragă atenția marilor puteri, ca să nu vadă, uite, ăștia stau cu aur, cu argint și vrem. Așa au fost. Deci, într-adevăr, aveți dreptate, că sunt locuri, sunt cartiere, sunt locuri unde pot fi amenajate biserici mici, de cartier, de mahala, așa cum au fost. Nu să punem în zonele astea unde avem parc, unde avem grădină publică, să instalăm. După asta vine cineva și spune, haideți că vreau la fel de bine văzută o moschee, vreau la fel de bine văzută o sinagogă. Da, o sinagogă. Nu suntem împotrivă, dar am semnat toate astea. Să fie undeva unde, într-adevăr, cum spuneți, niște locuri care oricum se face șantierul, oricum se valorifică. Sunt terenuri de pământ neîngrijite. De ce eu propun să mutăm accentul de pe biserică? Poți să spun, uite, ăștia sunt contra bisericii, contra ortodoxismul, etc. Deci e o construcție care e la locul ei. Nu este la altceva, locul ei. dacă într-adevăr e ceea ce spune de bani, de taxele astea, iarăși trebuie de verificat, nu suntem siguri acum, că într-adevăr s-a plătit cât s-a plătit. Și despre asta să punem. Adică să punem, exact. Eu am adus la cunoștință societății ce o să fie aici construit, în baza documentelor primite de la primărie și nu mai mult. Și pun întrebarea, oare noi în Chișinău nu avem terenuri neîngrijite? Avem? De ce să distrugă ce? De ce se folosesc toate populația, toți locuitorii municipiului Chișinău, care au investit din contul lor și au îngrijit aceste parcuri? Iată care e problema. Noi vrem să dărâmăm gardul. Da, permisiunea dumneavoastră. Când grădești spațiul public. Bună ziua! Care e situația? Dumneavoastră sunteți la curent, dacă sunteți la curent, că aici, iată setul de documente,
Primăria a eliberat autorizație pentru construcție aici, în parcul, fostul parcul public, adică și în ziua de azi, în parcul public, o biserică ortodoxă. Nu contează, noi nu contestăm construirea bisericilor. Noi contestăm că aici, în parcul public al nostru, proprietatea noastră, în care a fost sădite parcurile acestea din contul nostru și îngrijite peste 40 de ani din contul chișinăuienilor, noi suntem contra oricărui construcție aici, în parcul public. Uitați-vă, vă rog, este aici, conform legii, instalat, cu o lună înainte de a instala gardul, panou cu toată informația. Ce o să fie aici construit, care e firma de construcție, telefoanele, adresele. Este aici undeva instalat panoul acesta, care legea îi obligă pe dânsii. Înainte de a instala gardul, arătați-mi, vă rog, domnului polițist, unde e aici informația aceasta. De-ar fi instalată informația, ei sunt obligați cu o lună înainte. Atunci noi, fiind informați, deja aveți cu primăria de mult să rezolvăm problema aceasta. Șeful construcției acestea a fost preîntâmpinat de mine vineri că să nu fie instalat gardul. Gardul vineri nu era. Mi-a spus, doamna, mai o să fie totul bine. Sâmbătă și duminică am instalat gardul. Noi considerăm că gardul acesta este instalat ilegal. Noi nu-l stricăm, noi îl demontăm, îl strângem. Acum eu îl sun în prezența poliției, cum am făcut și la izvor. Tot frumușel. Îl sun pe șeful construcției să vină aici, nu răspunde la telefon. Poftim. Dați-vă rog, eu m-am dat telefonul nevoie, deschis. lăsați că noi ne descurcăm și fără el. Dacă se ascunde și nu vrea să răspundă, atunci noi soluționăm problema. Vocea poporului și puterea poporului e mult mai mare decât a unui Desigur, da. șef care Desigur. Nu, eu am văzut că de-amul polițistul gata. Polițistul e pregătit, cunoaște, și de-amul gata, că noi nu o să scoatem gardul, că ei nu permit, dar noi nici nu cerem permisiunea poliției. Eu l-am prevenit public că gardul acesta este instalat ilegal. Polițistul nu ne-a arătat nou unde este instalat panoul acesta cu informare ce o să fie aici construit. Cu o lună înainte. Niciodată nu a instalat niciun panou. Acolo unde fac ilegalități. Давайте дадим номер телефона прессы, чтобы позвонили, может быть, он все-таки приедет. Eu i-am dat telefonul Вы дали, да? presei.